Să vedem. Și am făcut așa o dată. Cum? Mamă, zic să vezi ce Cum vrei? Cum ai făcut? Mă, dar l-au omorât cu bătaia. Și baba aia cu baston. Băi, și mi-a făcut atunci, mă? Păi, nu știu, mă, Merg? Da? ți-a rupt Sandule, ți-a rupt oasele, hă? Cea că ai intrat cu tine. Aia, pocăită aici, că intră cu mine și... El cu coatele cu care frate, așa este. Cum, nea Sandule, ia cum? Ia, nea Sandule? Cu genunchiul, uite, așa. Da, bă, să vine ceaule. Am legat coasele, uite, așa. Veneam cu zăna de curățean. Aia vagabond, și acolo am filmat Da, da-te puțin mai spate, așa. Cum? Du-te mai aproape. Nu. Mâna în față, Da, cealaltă așa. în față. Genunchiul în față. Și apoi pumnul pleacă. Așa. Și următoarea fază? Da. Următoarea fază, schimbi unghiul, ataci cu cotul, Așa. cu cotul Da. și apoi lovești din spate. Aha. Din spate. Gardă și lovești. Gardă și lovești. Aha. Atât. Păi da, ai făcut mata una mai frumos. Om, dă un om. Hai că alea.